jucăm 99 de zile în pădure. Trebuie să facem mai multe chestii. Este joc nou pentru... Bine, n-am mai jucat jocul ăsta, e foarte fain. S-a făcut lumea mai mare. Da. Suntem cu mai mulți oameni, să știți. Nu, dar lasă-mi lemnele, că-s lemnele mele, Fato. Bun. Știți și voi ce trebuie să facem. Adică, cred că ați mai văzut la alți oameni, nu? Așa cred. Da, cred. Gen la Sky, de exemplu, la, nu știu, cine o fi. Punem aici. Suntem mai mulți că na. Ziceam că poate să ne fie mai ușor de asta. Da, că am mai încercat să ne jucăm... am un picior de iepure. Am încercat să ne jucăm în 3, doar că nu prea e fain, că murim din prima și na. Da. Și este foarte greu. Da. Avem cuie, avem 0 cuie. Aia e. Am găsit un chest. Ai găsit un chest? Da. Bravo. Ioana, vrei un picior? Că am 2 picioare. Da, dacă vrei. Am 2 picioare. Acolo. Am găsit 2 cuie. Ioana. Sofia! Nu, ia tu ăla, ia tu. Nu, n-am nevoie. Dacă găsesc un topor, da. Oh my god, mă urmărește lupul de cucu. De cucu. Am găsit un chest. Ăla vreau să deschid, lasă. Nu, da, o să poți deschide și tu dacă ești lângă mine. Ioana, am găsit-o din asta care îmi dă 3 cuie. Adică 2 cuie. Ia tu chestul, că nu-i problemă. Nu, da, o să arătă și la tine chest. Ce? Uite, Ioana, am găsit din asta care dă 2 cuie. Avem 5 cuie. Ce? Ți-a dat o bă? Da. Acum tu, Sofia, scuze că ți-am făcut ăla. Oh my god, noaptea se apropie. Unde-ai găsit tu? În fine, lasă de acum. Sofia, mâine îți iei și tu din ăla, da? Amândouă, da? Îți iei și pungă mari, dar și topor. Am găsit fier care îmi dă un... În fine, bun, haide. Repede. Trebuie să dau să aud, că era dat foarte încet. Ce zice? Am găsit... Antonia a vedat ăsta. Așa, avem 2 cuie. Sofia, mâine să te duci direct la ăla, da? Am luat ăsta, pentru ca să punem mâncare. Da, haide. Gata. Și așa o să putem să ne batem și mai mult. Ce vrei, mă, prostule? Ia, pune mele. Un din ăsta, am găsit un din ăsta. Mamă, câte... A făcut 4, wow. Antonia. Da, și 5 sunt în total. Păi, Sofia, o să le pun aici, ca să nu le plouă. Antonia, cred că e româncă. Sigur. Da. Sunt sigură. Stai că scriu bună. Bună. Că o cheamă Antonia, nu? Cred că e româncă. Ia să vedem, e româncă? Oare e româncă sau nu? Cred că nu e româncă, că nu-mi scrie. Antonia. Da, nu e româncă. Bună! Cum nu e româncă? Salut! Hai, Sofia, hai, du-te la ăla. Se duce ea. Suliță! Fomi! Bravo! Tu, Sofia, tu ai dat picioarele? Nu. Du-te și dă-le. Că poate ăsta pleacă. Ioana, stai să-ți dau un picior. Da. Nu mai pot, trebuie să dau. Ai dat un picior? Tu? Nu, eu n-am dat. Păi am aici pentru tine. Nu! Ia-ți tu pungă mare și... Mi-am luat topor, Ioana. Și
Și nu mai ai? Nu. Oh. În fine. Deci nu contează, n-am nevoie neapărat de pungă mare. Ați mai găsit ceva pe aici? De un chest. Îl deschid eu, pot? Da. Ok. O lanternă e bună și asta. Eu ce-am găsit? Ce-ai găsit? Mai poți să-l deschizi? Benzină, perfect. O gazolină, cum ar fi. Dă de 3 ori foarte mult foc. Bă, frate, dar vreau și eu o pungă mare. Și nu am. Dar măcar bine că am o suliță. Ei, cărbune! Cărbune, care este Stand, în fine, ăla nu-i român, sunt sigură. Aici a fost cineva, a luat tot aici. O să omor lupul cu sulița, poate îmi dă din aia. Mor. Nu, calme. e foarte bun, e foarte bun. E bine. O să mai omor unul, dar la mine nu-i problemă, că am sulița și e foarte bună. Yay, un chest. Wow. Eu credeam că doar la unul merge să ia chestul. Pistol și din asta pentru pistol. Yay! Oh, noaptea se apropie. Sofia, ai de mâncare, du-te și mănâncă, că am adus. Nu, stai. Așa. Am adus multă mâncare, să știi. Uite, vine aici. Uite, am adus aici și pentru asta. Uite, am mai adus și eu. Hai că mi-e foame, puțin cam tare. Bă, mi-e foame rău. Mi-e foame foarte rău. Mănâncă, lasă-mă să mănânc și eu. Skip. Nu-mi Uite, pasă. am picior. Mi-e foame. Mâncare. Mi-e foame rău. Uite, la margine. Uite. Gata, am mâncat, mai am nevoie. Uite aici, în partea asta, vino. Da. Aici, mănâncă tu. Dar tu? Lasă că eu pot, uite. Ok. Gata, e mai bine acum. Uite, mănâncă asta și pentru ce mai e? Take. Ăla ce? Eu am asta, e foarte bine că am 12 din astea. Vai, ce fain e. Bă, câte din astea au făcut? Bă. E foarte bine. Uite, avem un bandaj. Unde? Uite aici. Foarte bine. Lasă-l acolo, e bine. Sofia, deci e foarte bine, Da, deci e bine că ne jucăm cu oamenii ăștia. Da, deci era foarte bine, Sofia, deci e de bine. Uite, e ca un gard, Sofia, uite, vezi? Ca gardul. Eu ies puțin afară ca să mai omor ceva. Eu am adus... Ce? Am murit. Nu. Unde? Cine a murit? Adu bandajul, repede. Nu-l aduc. De ce? Pentru noi. E doar pentru noi. Cum adică? Pentru noi două? Da. L-a luat o fată. Nu l-a luat, eu l-am luat. Tu? Da, l-am în mână. E doar pentru noi două. Dacă mor tu... Am înțeles. Mi înțelegi? Da. Nu. Că nu vreau să... Dacă mor tu, iai viețile noastre. Sau eu. Vin lângă mine și îmi dai rin. Eu lasă pe ăla să moară. Când fura mâncarea. Da? Da, fura mâncarea. Nici nu-mi pasă. De la Antonia, da, o să-i dau revive. La român ce da. Eu aduc de mâncare, multă mâncare. Nu! Ioana, mor. Fugi. Acasă. Dacă mor, poți să mor, dacă îți dau bandaj. Da, dar oricum am vrut să omor ăla pe prostul ăla. Mă scuzați, n-am vrut să-mi jur. Da, bine, asta totuși.
Cui. Cui. Am găsit un cui. Bravo! E super bine. Super. Am 7 mâncăruri. Bro, săracu, încă au rămas aici. Nu ară. Sunt 2 cuie, mai putem să facem o din asta. Facem? Da. Să punem ca un gard. Da, ca să nu vină ăștia. Da. Ah, uite că s-a... Nu, am pus din greșeală așa. Lasă, nu contează. Și-a dat revive ăsta. Da, cineva i-a dat revive. Da, lasă, bandajul pentru noi, Sofia. Da. Dar pentru noi două, atâta. Dacă mor eu, iei bandajul meu și gata. Da. Nici nu pasă. Da, totuși încercați să nu muriți, că na. Nu-i de bine. Noi de bine pentru că mai avem bandaje. Da. Iupi! Am găsit un fier care se cheamă Biu. Acasă că mai am. Sofia, să vezi câte mâncare am luat. Bă, uitați cât a făcut aici. Da, bine. Așa, bun. Am scos aici. Am multă mâncare aici. For Biu. Mănâncă. Stai, că așa, să pun aici. Uite, vine aici, uite. Pap. Tu nu papi? Ba da. Trebuie să mâncăm. Așa. Vai, ce fain e jocul. Gata. Ai mâncat? Da. Bravo, uite. Tu ai mâncat? Bravo, da, am mâncat. O să mai fac rost de mâncare. Și de lemne. Oh. Nu mai am gloanțe. Ba da, mai am. Nu, vino după mine. Fugiți. Uite. Skip. Carne. Am găsit carniță de la lupoiul ăla. Ai grijă, Sofie, deci venea după mine și m-a speriat. Mi-a stat inima. Cine venea? Ăla? Prostul ăla? Da, era fix aici. Ioana, uite, pentru tine, for you. Mersi. Că eu am mâncat destul. Uite, for you. Mersi, dar tu ai? Ah, bravo. E plin aproape. E tu pe bine. Săracul copilciul ăsta. Cine a zis? O băiatul ăla care a murit și a înreviat. Pork kid. Doamne. Uite cum facem gardul. Da, bă, că așa nu o să mai vină ăia. Da, noi facem gard acum. Da, asta trebuia noi să facem de la început. E strâmb pe aici, da. Dar nici nu contează. Măcar bine că e un gard. Nu mai avem nimic aici. Of, Doamne. Dar focul e bun. Focul e foarte, foarte bun. Asta e foarte bine. Avem 0 E aia aproape plină? Bravo. Și bravo. Da, e foarte bine. Deci ador jocul. Ia uite, Ioana, ce fac eu. Ui, am făcut ce aici. Deci e foarte bine că ne jucăm cu proștii ăștia. Mă scuzați, n-am vrut să zic asta. Bico. Eu merg pe aici, nu-i problemă. Haide, Sofia. Let's go, Brigog. Deci tu caută cuie din aia, eu fac rost de Ce să caut? Cuie? Ce mă enervează când faci așa. Să fie țiftă, să fie Mi-a dat cineva de prieten. Și mie la fel. L-am acceptat, n-am ce să fac. Vine aia în seara asta. Proștie. N-am vrut. Excuse me. Deci scuzați-mă, Sofia, că toată lumea știe ce spune. Yeah! Ia uitați-vă ce am găsit. Am găsit și floricică și televizor și ne dă multe cuie. E super bine. Televizorul ne dă 3 cuie și la floarea aia ne dă 2 cuie. Și e foarte bine. Acasă ca să facem aia, ca să știm să facem seară și să auzim. Bă, unde fugi TV-ule? Ba nu, și TV-ul ne dă 2 din astea. Și floricica tot 2. Floricica dansatoarea. Trebuie să facem din asta pentru să punem lemne. Mă duc acasă. Uite, chiar aici. Ioana, am făcut din asta să pun lemne. Uite, Ionico. Yay! Ce? Hai să le punem aici. Sofia. E 100% încărcat focul. Ce-am făcut, Ioana? Ce-a făcut Ionica? O să vină peste câteva zile ploaia.
peste câteva zile. Nu, dar de ce mereu mi-o scap? Ori mi s-a terminat. Aia. Ba nu, e aici. Of, Ioana, ajută-mă puțin. Du-te acasă, du-te acasă, du-te Da, acasă. sulița mea. Sulița ta, las că o iau eu. Să iau înapoi. Băi, de ce mănânci mâncarea făi? Am nevoie de mâncare și nu am. Uite că am, uite. It. Gata, ia uitați-vă ce avem. Uite, am luat din asta să punem lemne. Sulița. Unde-i sulița mea? Where? Is here? No. Unde te-a vrut să omoară? Pe aici, pe undeva. Pe aici, mi se pare. Aici e sulița mea. Și fix în seara asta It's din my aia. suliță. Where is my suliță? Hai, mă. Fix sulița mea. Hai că mă duc să fac rost de mâncare. Bleac. De ce Disperată. fac bărli bleac? Aici e. Există? Here. Is here. Dar nu pot să o iau din vina la prostul ăsta. Vrei să vin la tine să te atrag? Gata, a murit. Ce faci? Nu, ce faci tu? Uite. Aici e. Sfia, ia-o la fugă. Acasă. De ce? Acasă acum că vin ăia. Nu vin încă. Ba da, sună tu. Gata, am luat sulița. Am luat și mâncarea. Suntem bine, Ioana, suntem chill. Promit eu. Uite, am luat aici mâncare să păpăm. Să știi că am reușit să iau aia. Vine aia. Vin. Și-am schip. Deci nu-mi pasă, mai trebuie să mănânc. Ioana, aici e o cărniță, eu am mâncat, e aproape plină. Uite aici. Mersi. Cărnița. Care face biu. Gata, e bun. Mi-e frică. Nu-ți fie frică. Uite-i. Uite. Ia! Dar de ce tot îmi scap sulița? Că nu mai înțeleg nimic. Am omorât unul. Și eu. Mai este unul. Mai sunt doi. Doi. Gata. Hai. Yay! Vedeți că e bine în 1000. Aoleu. În 5. Am găsit asta. Puneți-i pe foc. Medalionul. Eu i-am pus pe foc. Este doar un cui aici. Sfia, mâncare tu mai ai? Nu o să mănânci. Where? Au. Uite. Wow. Poftim. Fomi. Uite și una aici. Da tu? Am mâncat, uite. Ce bine. Dar nu, mănâncă tu că eu am. Sigur? Am. Ia. Bine. Conco. Hai să vedem ce mai avem. Încă nu aflăm unde să faceți. Thank you. Trebuie să mergem și la copilul ăla. Da, să îl salvăm să facă bio. Odată. Acum se face zi. Deja s-a făcut zi. Haide, eu mă duc la Haideți lemne. la lemne. Și mâncare, logic. Da. Măcar bine că avem lemne. Avem lemnele alea. Da. Acum vreau să mă duc la lemne, dar degeaba. Mai trebuie să facem aici, că tot intră ăia. Trebuie să omor... Ce se întâmplă de ce ați adus lemne ude? Eu din greșeală am adus un lemnut. Da, nici nu contează, că când se oprește ploaia, chill, nu mai sunt ude lemnele. Ioana, tu ai din ăla mare? Sac mare? Eu nu. Da, eu am sac mare. Eu nu. Sofia, am găsit-o. Vreau să caut un picior pentru tine. Dar n-am nevoie, că eu deja am folosit piciorul pentru topor. Dar eu am nevoie neapărat de piele de lup. Trebuie să caut pe aici. Vrei să te ajut să-l omor? Nu, lasă, că mă descurc eu. Gata, că eu am găsit un lup. Bă, dar tot îmi pierd sulița! Ioana, o să mor. Are nevoie. Cam. Nu. Ioana, tot îmi pierd sulița, nu înțeleg. Fugi acasă, lasă. Am nevoie de ea. Sofia, tu apeși aici la drop. Am
murit? Oh. Este? Unde sulița? Nu știu că sulița. Stai că o caut eu, că știu eu pe unde am umblat cu ea. S-a oprit ploaia. Unde mai e și sulița aia? Uite că mi-am pierdut ăla din vila la lupul ăla. Nu mă băteam cu Ce lup de el. biu? Au. Au. Eu n-am mai am foarte puțină viață și o să mor, s-ar putea. Ioana, help me. Where is the fog? Where e? Ah, uite-l. Uite, Sofia, fugi acasă. Ionico, dar vreau să fac rost de piele de lup. Care face... Strângeți foarte multe lemne, că nu mai avem lemne. Lemne nu mai avem deloc. Of, tot nu mi-a dat put din ăla. Așa, haide să luăm mâncarea măcar. Tu aduci mâncare, eu aduc lemne. Bine. Mai ne atacă proștii ăia. Azi. Nu mai avem. Ok. De altă dată, da. Orice fac, nu mai pot să fac. Bă, dar lasă-mi și mie, da? Nu merge să mănânc. Ți-am găsit sulița. Nu mă lasă și pe mine să iau mâncare. Uite-te și tu. Sofia, ți-am găsit sulița. Da? Și o aduc acasă. Mersi. Acum. Mie mi-e foame de mor. Uite, unde ești? Unde ești? Cața. Și rog cu personal aici. De ce? Aici să-ți dau sulița, să-mi duc mâine. Gata. Thank you. Să nu mai apeși pe drop, uite tu. Da, tot. Tu apeși aici, da? Când dai? Apeși aici, da? Aici, da. Și și cred că scrii dau greșeală greșeală așa. Acolo, da. Da, e problema, nu știu de ce. Atunci de acum dau așa. Da. Uite, în partea asta. Da. Bă, dar ce gard fain avem. Ciumfi. Pico. Uite, plante. Ioana, vino că am nevoie la încărcat. Da. Ne scuzați de întrerupere, am pus puțin pauză, așa. Am și uitat că filmăm. Haideți afară. Eu mă duc afară ca să iau. Ai uitat că filmăm? Da. Eu omor acest iepuraș. Ionico, dar tu ai mâncat? Sofia, nu mai am puțin viață. Ionico, vino, că am eu mâncare for you. Lasă, Sofia. Yeah, bă. Ionico, vino. Un pic. Ce foame? Da. Uite aici. Vino. Ce tot zice? Nu. Ioana, vino odată, mănâncă. Aici, asta. Mersi. Aripioara asta de 2 bani. Ia, mersi. Unde vrea să mergem ăștia? Cică nu. Ce ai, mă, n-am văzut ai copaci. Avem nevoie de copaci și tu nu ne lași. Așa. Avem aici papa bun care face viu. Am mâncat. Cred că a zis nu, că s-au dus la copil celelalte fete sau nu știu. Tu, Sofia, fără rost de mâncare, fac. Bă, au murit fetele. Nu mai sunt. Sofia, Nu? Eu nu le mai văd. Aia s-au e dus la problema. copil. Da? Da, sigur. E foame. N-am. O să mori? Nu, încearcă să-mi găsești. N-am. Stai că, uite acolo un iepuraș pentru Ionica. Mori. Uite lemne. Ți-am făcut 3 aripioare for you. Vino. Coming. Dar tu, Sofia, ai? Da, am multă viață. Mă bucur, urmează. For you. Uite o fată aici. Un sac! Bravo! Take! Yay, am un sac mare! Mă bucur mult!
Iupi, era aici, a pus o fată, bravo fată. Mersi mult. Eu mai caut cuie. Că e nevoie. Ce mai sunt și asta? Struguri. Strugurela. Dar unde e fata aia? Încă mai am. Antonia Wells. Nu, ne arăta că Antonia a murit. Da, deci n-a murit. Tu, ia tu mâncarea. Eu o să mă... N-avem nevoie de picior, nu? Nu. Pentru că avem destule picioare acolo acasă. Da, e adevărat. Asta e adevărat. Eu iau struguri mulți. Ioana, înapoi acasă. Stai puțin, că am găsit un drăzal cu șurub. Care dă 2 șuruburi. Haide acasă. Ai găsit? Da. Haide acasă. Haide. Și hai să ne facem de mâncare ca să mâncăm. Uite ce e copilul. Ce? Am găsit și copilul. Hai vină cu aia, mama. Mersi pentru căriță. E bun. Haide, Ioana, acasă! Tu ești în față? Eu sunt aici. Vino. Gata. Uite că... Uite fetele! Să acasă. Mamă, să fie cât mâncare ai adus. Hai că ne dă multă viață strugurii. Bă, dar nu mai furați tot. Ne simțeți dacă nu vă spun. Ioana, tu ai mâncat? Da, încă cât. Eu să ies pe afară să mă omor niște iepurași. Eu mă duc să-ți caut mâncare. Ionico. Bravo, Sofia, tu ai grijă de tine. Nu poți să zic că asta e lenește. Dacă nu îți dau eu revive mâine dacă mor. Uite, ți-am găsit iepuraș. Eu caut iepurași, dar nu găsesc. Ți-am găsit eu pentru for you. Mă bucur că ai sac. Cum să n-am sac? Oh. Ioana. Dă-i lumină în ochi, dă-i lumină în ochi. Lumină. Nu! Așa, gata. Sar. Gata. Of, Doamne. Ioana, ești aici, da? Da, stai aici. Uite, for you. Mănâncă. Mulțumesc mult, eu am adus lemne. Suntem toate pline. Mănâncă. Uite, Sofia, câte lemne avem. E foarte bine asta. Ai pus șurubul? Pune șurubul. Am pus, e aici. Nu e. Cred că am mai făcut o fată, da. Haide afară să o omorâm. Acum... Uite, Ioana, ia tu carnea, eu omor și tu iei carnea, da? Da. Că eu n-am timp să o iau. Uite, vaca acum. Deci nu mai pot să... Acum pot. Eu vin după tine. Ok, hai, vină după mine. Uite aici un iepuraș. Ia-l. Ia. Uite. Până umple. Mergem aici la copilaș și eu mă duc. Hai. Are și ăsta sulița și e foarte bine. Ioana, tu retrage-te. Nu, Sofia. Yay! Pomii! Cred că nu mai e prostul ăla. Dar haide să o omorâm. Eu mă duc să-i omor. Eu nu mai am nevoie de asta. Dar de ce? Hai că l-avem pe stand. Dacă moare el la el. Ioana, tu nu te bate. Du-te. Oh my God. Am revive-ul, Sofia, vină la mine. La mine. Ioana, n-am cum. Am bandaje. Uite că s-a trece după ea. Am bandaje, dă-mi revive, te rog frumos. Imediat. Repede. Ioana. Nu pot. Fugi. Uite, te-a luat. Mersi mult. Vezi ce drăguț. Tu ia bandajul, te rog frumos. L-am luat. Vezi ce drăguț din partea lui. Ce chef să mă duci acasă. Te-a luat. Vai, Doamne. Și eu am fost proastă și nesimțită cu el și mi-am dat revive. Vezi ce drăguț e. Vezi, el vrea să ne ajute. Și vreau să mă duc înapoi să-mi iau carnea înapoi. Ia, Ionico. Dar nu merge să-ți dau. Haide. Take, scrie, ia pe take. Take. Așa, da. Gata. Ce drăguț. Mersi. Ce drăguț din partea lui. Nu? Bă, mă arată în brațe până acasă. Așa, Și am fost Doamne. nesimțită cu el și nici n-am vrut să-i dau revive că a murit. Da. Doamne. Vezi ce drăguț din partea lui. Vezi ce bun e. Uite pielea. N-avem nevoie. Fugi. Fug, nu-i problema, nu. La mine nu-i problema, Ionico. Dă-te. Ce-am sărit! Gata, ăsta e mort. Mai trebuie?
Uite, mai e unul aici. Iar am dat jos sulița, aia da. Furic! Mai sunt de 2 de omorât. Nu mai am viață, Ioana. A murit! Și vei du-l acasă, eu mă să iau copilul. Cum îl iau? Așa. L-am băgat în sac. Sara a luat o mapă. Unde-i casa? Uite-o. De ce a murit? Bună, copil. Taci din gură. Să se duc acasă, băgăm și... E și noapte. Și ce facem? Vine după mine! Vine după mine! Ioana, eu am foarte puțină viață, ai problema. Stai acasă până îți revine viața. Am venit cu mâncare și cu daruri acasă. Ai venit cu daruri? Da, am venit cu daruri, toate darurile de pe lumea asta. Am adus și copilul. Ai venit? Bravo. Ce foame mie. Ce nu ți-e foame, Ioana? Uite, Sofia, uite. Ia de aici mâncare, să mă adus mâncare. Gata, am mâncat. Da, mai putut să iau mâncare de acolo, pentru că era ăla și mă urmărea. Și ce facem cu ăsta? Care? Cu ăsta, că a murit. Căutăm mâine. Da. O să scriu. No, O să căutăm peste tot bandaj și o să te reînviem. A zis că a murit. I'm dead. Așa a zis. Cine plânge? Copilul de acolo. Un copil dispărut. Că copilul și-a făcut casa. Mai punem... Ok, a spus ok. Ok. Doamne, dar ce drăguț din partea lui că te-a salvat. Mă duc acasă. Da. Ok. Haide, Sofia, la căutare. Ioana, vezi că eu mai omor animale, tu du-te și caută bandaj. Ce mă enervează sunetul pe mine. ăsta. Zici că vine acum. Uite că aveam nevoie de piele. Da. Plouă, da, ea e. Iarăși vine în seara asta. Nu mai puneți pe foc, da? Faceți rost de lemne cumva. Am găsit și eu pe ele. Vai, dar ce fain e jocul ăsta. Da. Mai caut eu pe aici un lup. Am găsit și eu piele, dacă vrei să dau pielea. Vrei să-mi dai? Da, am piele. Serios? Da, pe bune. Ioana, nu! Ia-ți tu și fă-ți tu, că eu am și topor, am și din asta și din asta și fă-ți tu. Bine. Că eu am de toate. Vreau să-mi iau suliță. Da, ca ia-ți să pot suliță. să mă omor. Că poți să mori orice cu sulița. Gata, bravo. M-a fulgerat. Nu, aia da. No, da. De ce trebuie tu să mori? Fix tu. Prietenul nostru cel mai bun aproape. Nu știu cum am murit. Oare omul ăla o să ne dea și plasture? Plasture gen bandaj? Toată lumea să caută bandaje. Te-a fulgerat? Da. Eu caut bandaj și nu găsesc. Ce bine că s-a... Mâncare. A murit cineva? Nu. Că arăta ceva cu roșu, că a murit cineva. Nu a murit nimeni. Nu? E ok. M-am speriat. Din greșeală am mâncat. Fără să nu vreau. Nu. Să știi că aduc 5 mâncăruri, dar mai coleg puține. Ai suliță, da, Ioana? Da. Bravo. Eu mai aduc niște strugure, că e foarte bun. Bine. Eu caut pe sens de bandaje, dar nu găsesc. Ioana, trebuie să facem acolo o colecție de bandaje. Da. Știi?
Săracul cred că s-a plictisit. No, da, mă duc acasă. De ce? Vino aia. Oh, vin și eu. Vin acasă, vin acasă. Unde e focul? Uite. Mai bag pe foc. Bun. Ioana, fii pregătită. Sunt toți acasă? Bun. Tu, săracule? Mănâncă. De ce? Mănâncă. Dar n-am mâncare. Uite, aici, lângă foc. Mănâncă totul. Eu am mâncare. Ai mâncat, da? Da. Bravo. Uite, am mâncat. Așa. Uite că am mai făcut aici ceva. Da. Hai că mai am făcut până închidem. Am și pistol, am 2 gloanțe, am lanternă, Nici nu-mi pasă. am topor, am de toate. Da, am aici chestii. Am aici mâncare, Ioana. Multă mâncare. Hai să mâncăm împreună. Eu mănânc blueberry octopusinii, Eu mănânc și din asta. Da, toți ăștia ia mâncarea, nu știu de ce tot o ia. Hai, Ioana, mănâncă, că e bine, e foarte bine. Vine, repede! Uite, Sofia, dai. Oh, de ce l-am luat? Am scăpat sulița mea! Și eu! Nu! Oh my God, Mi-am bravo. scăpat sulița! Take! Am prins-o. Și eu. S-a pus aici. Gata, am murit. Aoleu, Ioana, Descurge-te, Sofia. încerc. Promit că o să poți. Numai ca să cauți. Deci, dacă găsești bandaj, O să mor, Ioana, din cauza că mai am foarte puțină viață. Mă dau bătută. Mai am niște struguri. It. Nu, vin după mine! Fugi înăuntru, acolo, în aia. Că vine acolo să-i omoare, să te ajute. Uite cum Antonia. Uite, a murit și ăla. Dai. Mor. Ăla-i mort? Ăla-i mort. Mai este unul. Bravo, fată. Antonia. Bravo. Gata, au murit. Sofia, te rog frumos, caută peste tot. Ba, numai ăsta, prostul ăsta. Stai că ăsta e blocat, e foarte bine. Oh. Sofia, te rog frumos, să-mi caut. Ioana, lasă-mă în pace că trebuie să-l omor pe ăsta. Some city still Focul, nu mai e foc. Vai. Și nici lemne. Gata. Au murit. Adu-le, după aceea caută bandaj. O să caut. Pe tine te salvez prima, nu pe urâtul ăla. Care că a vrut să mă salveze pe mine, da. Da. Pe mine, pentru că ea este personaj pentru Sofia și Sofia e personaj pentru mine. Mă duc să caut bandaj. Și dacă aveam 2 bandaje, era perfect. Sau 3. Ești și tu lângă ăla. Ioana, mă duc în biserică. Nu, Sofia, nu te duc. Aia nu-i biserică, Aici. stai. Aia nu-i biserică, stai, mă scuzi. Cuvăr. Doamne ajută. Diamant. What? Wow. TV. Radio. E bun. Apasă pe good. Mă duc aici. No. Ba da. La poliția. Sofia, ce faci pentru mine? O să mor. Ba da. Ți-am zis că e bine să mă duc acolo. Chiar n-ai cum să închei, mă? Câte telefonul pe la mine? Mă scuzați, m-am dus acasă, dar că n-am reușit să iau bandajul, nu știu de ce. Am făcut biu și nu l-am luat, am uitat. Că nu merge să-l pui în sacoșul. Vai. Uite-l. Mă duc să văd dacă sunt 2, ca să-l reînviu și pe ăla. Take. E de la avion, uite o comoară. Deci dacă-ți 2 bandaje, este wow. Nu. Pistol, e bun. N-am nevoie de pistol, Ioana. Eu trebuie să am nevoie să mă duc acasă urgent. Acasă urgent. Sofia și bagi direct. Da, acolo, benzina o bagi direct pe foc. Uite, a făcut focul o fată. Da, foc. Nu. E în spatele tău. Da. Chill. Mi-e frică, Ioana, mi-e frică. Gata, ești cu mine. Nu. Gata.
lanterna? Așa. Zgonește-l, zgonește. Gata. Și acum vină la mine și îmi reînviește-o. Gata. Mersi mult, Sofia. Mă duc la lemne. Cui. Nevoie de cui. Și mai aveam eu un cui. Unde-i cuiul? Da, Sofia, fugi, draga mea, fugi, Sofia, că te mai țin picioarele. A murit ăia. Sofia, mă duc la acasă. Doamne, fată de zi, fie după mine. Nu-i după tine, că i-am pus eu lanterna. M-am Fată de zi, Doamne. Doamne, fii cu mine și fată zi. Sofia, papa. De ce-ai murit? Sofia, stai niște. Ce-ai făcut? Sofia, m-am mușcat un lup. Și Sofia, și tu că poți. Nu pot. Sofia, Sarah's dead. Am murit Sarah. Nu, Ioana, o să mor. Cred că aici se va încheia și videoul. Dumnezeu a fost cu tine. Du-te și ia toate lemnele din lumea asta. Du-te și ia toate lemnele. Dar se pare că nu se va încheia videoul sau nu se știe. Ioana, să încheiem videoul? Nu. Ea a fost rost de lemne. De Sofia, ai văzut ce ochi roșii avea și ce uri făcea. Eu toate lemnele posibile Deci, Sofia, și o să încerc să vă ajut. Tot restul de toate lemnele astea. Dar mai este cineva în viață? Nu, nimeni, toți au murit. Tu ești singură. Antonia! Antonia a murit. N-a apărut. N-a apărut, Ioana. Antonia. Nu, n-a apărut. Am la fugă, Sofia, deci să vezi ce se întâmplă fără foc. Ai intrat în casa noastră fără asta. You are hungry. Sofia, omoară un... Sulița. Da, aici se încheie acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Pa! Pa!